și pic vă rezolvă un pic cu un extraordinar număr de magie. În această ladă magică, oricine intră, apare și dispare mai repede decât salariul dumneavoastră. Pentru acest număr ne trebuie un voluntar, numai atât, un voluntar. Cine se oferă? Cine se oferă? Ia să vedem. Ia să vedem. Cine se oferă? Nimeni. Atunci, pic, ce facem? Ne vom duce un pic în public să luăm un voluntar. Hai să mergem. Ia uite că vin spre noi! Pe cine luăm noi din public? Pe cine? Pe cine? Pe cine? Pe cine? Pe tine! Pe Jean, nu, e băiețelul meu, vă rog frumos, nu. Nu ne lăsați. Vi luăm. Măi, tica, eu zic să luăm un pic pe ăsta mic. O să dispară mai repede. Iată că a venit măcarul. Jean, ai grijă, mami! Hai, dragă, nu se întâmplă nimic! Ce curajos, băiat! Cum te cheamă, măi, ciuflici? Jean! Jeane! Ia intră în lădoi. Hai să vedem. Acum ești printre noi. Nu o să mai fii. Hocus pocus preparatus. Ridică-mă acest capac Și iată, nu e nu nimeni. e nimic. Jeane! Jeane! Ce s-a întâmplat, da? Ce s-a întâmplat, da? Nu mai e nimic. A dispărut. E mama lui. Sunteți îngrijorată. Vreți să mergeți după el? Intrați și dumneavoastră în lădoi. Copilul meu să apară acum! Asta înseamnă că facem imediat această amatorie. Focus! Focus! Preparatus! Să vedem acum dacă a apărut copilul. De ce te-au făcut? Nu mai râdeți, mai, nu mai râdeți! Ce-ai, Jeane? Cum ești? Nu a pățit nimic, doamnă. Copilul este foarte sănătos și întreg. Da. Pot să știu și eu de ce mi-ați făcut toată înscenarea asta? Să vezi și tu cum arată o mamă exagerată. Nu-i așa că e de circ?